stăm cu alți colegi, cu mediul nu numai din administrația locală sau centrală, discutăm mai și cu zona privată, cu zona de cercetare, de tip educațional și din mediul universitar. Pentru că, dincolo de administrație, sunt și celelalte componente care, practic, sunt importante să fie integrate și de care noi depindem sau depind ei de noi, într-o mare măsură, pentru că o dezvoltare a unui oraș, dincolo de partea ceea ce vedem, sunt foarte multe lucruri care trebuie corelate din punct de vedere informatic, începând de la datele cadastrale, continuăm cu datele geospațiale, dacă e să discutăm despre ce înseamnă tot ce înseamnă componente de tip rețelistic, atât supra și subterană, pentru că după aceea ne dă mai departe dimensiunea a ceea ce trebuie să facem din punct de vedere infrastructură. Și după aceea, această infrastructură care trebuie să fie dezvoltată, trebuie să fie utilizată de către noi toți, ca și comunitate, de către cetățeni, de către oameni în general, și trebuie să dimensionăm din acest punct de vedere necesitățile și posibilitățile de a trăi într-o comuniune, într-un mod integrat, în așa fel încât să avem situația clară din punct de vedere juridic a ceea ce există, să știm ce utilități și cine sunt cei care furnizează aceste utilități și datele care sunt transmise trebuie să fie bine direcționate și foarte fluide din punctul meu de vedere. După aceea să știm și din punct de vedere al mobilității și al facilității unde putem să ne deplasăm, unde putem să parcăm, cum putem să facem lucrul ăsta, cum putem să dimensionăm, să spunem, infrastructura din punct de vedere al accesului, să stimulăm, să spunem așa, să se utilizeze, dacă putem să spunem, transportul public în comun, dar ca să faci lucrul ăsta trebuie să ai logistică și echipamente, numite autobuze, troleibuze sau alte mijloace de deplasare. De asemenea, un mod ușor de a și facil de a utiliza aceste mijloace printr-un sistem ticketing care să poată să fie folosit atât pentru transportul public, cât și pentru a plăti, să spunem, sau a utiliza o utilitate, de asemenea pentru a participa la un lucru în cadrul unei instituții care pot fi integrate. Ei, conceptul ăsta de smart city este într-o continuă mișcare, într-o evoluție și necesită și mult timp, dar dacă ai o viziune și o strategie, lucrurile încetul cu încetul pot fi să puse la punct. Toate lucrurile astea trebuie să fie discutate cu oameni, cu specialiști și cu cei care sunt implicați din punct de vedere al acestor necesități. Asta facem noi astăzi aici și cred că este bine că s-a organizat această dezbatere aici. O să mai fie probabil și în următoarea perioadă altele și cu alte instituții, Camera de Comerț sau cu mediul de afaceri, cu antreprenori sau cu, ce știu, alte domenii educaționale sau culturale, de ce nu, pe care putem să le integrăm în acest centru aici la Brașov. Asta facem noi astăzi aici. Bună dimineața! Bine ați venit la Brașov, celor care ne sunteți oaspeți, pentru că sunteți foarte mulți prezenți care sunteți din afara municipiului, chiar dacă sunteți din județul Brașov sau din alte localități, zone din țară sau reprezentați anumite instituții astăzi în România. Suntem aici astăzi la Brașov împreună să discutăm lucruri, cred eu, care ne vor marca viața și activitatea noastră în următoarea perioadă, să discutăm despre ceea ce am făcut, despre ceea ce este nevoie să facem, despre ceea ce trebuie să facem și să avem în vedere lucruri în următoarea perioadă. Suntem cumva aici undeva, dacă observați, în câmp astăzi. Însă, peste foarte puțin timp, o să vedeți că o să fim aici integrați într-o zonă care se va dezvolta din punct de vedere urbanistic foarte mult, pentru că, așa cum spunea David, până să apărem noi aici, până să apară Institutul de la Universitatea Transilvania, până să apară alte dezvoltări aici în zonă, și astăzi încă mai sunt culturi de porumb, era sfeclă, cartofi, erau cultivate aici,
Nu că ar fi fost un lucru rău, chiar foarte bun, foarte necesar, pentru că peste drum aici, vedeți pe aici, trece centura ocolitoare, care nu era acum câțiva ani de zile și tot ce este trafic greu pe aici, tranzita Brașovul. Eu am locuit undeva într-o intersecție, o perioadă, Aurel Laicu cu Bulevardul Gării și locuiam la etajul 2. Simțeam cum trece tirul prin casă și de multe ori de la balcon, când era semafor acolo, am făcut o sistematizare în zona respectivă și am eliminat semaforul din balcon, mă uitam și le spuneam la unii pe care îi cunoșteam, uitându-mă în mașină, prin trapa mașinii, să fie atent la cum conduce, să aibă grijă cum ține mâna pe volan și să nu folosească, ce știu eu, lucruri în timpul mersului. Și unii mi-au spus că îi urmăresc. Nu aveam șansa asta din balcon să văd lucrurile astea. Ei, astăzi lucrurile au evoluat. Am gândit o sistematizare din punct de vedere al circulației în Brașov prin scoaterea traficului greu din oraș, printr-o investiție care astăzi funcționează și ne-a creat o soluție, să spun așa, din punct de vedere al transportului în Brașov, din punct de vedere mediu, din punct de vedere al fluidizării, al mobilității, al accesului în Brașov și dinspre Brașov în celelalte zone. Pentru că nu-i așa, pe la Brașov nu vii doar dacă ai treabă. Pe la Brașov treci dacă ai sau nu ai treabă din orice zonă din țară. Cel care pleacă de la Baia Mare spre București trebuie să treacă prin Brașov. Cel care pleacă de la Brăila spre Timișoara trebuie să treacă prin Brașov, fie că vorbim de partea rutieră sau de trafic feroviar. Brașovul este într-o zonă foarte bună din punct de vedere geografic, adică este un argument pentru noi și este un lucru foarte bun. Ne bucurăm de acest lucru, însă suntem un pic necăziți, îngrijorați, pentru că la Brașov au fost situații când s-au gândit investitori să facă investiții, să dezvolte aceste lucruri la Brașov, dar când au făcut calculul cât ar dura ca semifabricatul lor produs aici la Brașov să ajungă la compania mamă într-o altă țară pentru a fi ansamblat, pentru a fi montat, pentru a fi pus într-un circuit, ar dura foarte mult din cauza traficului. Pentru că la Brașov, chiar dacă este în centrul țării, dacă o să luați o coală de hârtie și o împăturiți în patru, așa frumos să-i creăm niște linii, și când o desfaceți o să vedeți că centrul țării, pe hârtie respectivă se este arta României, și o să vedeți că centrul țării pică aici la Brașov, mai precis la Făgăraș, în deal acolo, în zona Făgărașului. E și bine, pe de o parte, sau foarte bine, dar e și rău că nu avem o modalitate de acces în zonă numită o autostradă, fie că vorbim de la București încoace, fie că vorbim de la Sibiu încoace, sau fie că vorbim dinspre Iași, Bacău încoace. Când s-o face, cine știe. Până atunci, o să vă spună președintele Consiliului Județean aici prezent, până atunci, noi am gândit că aici la Brașov să nu așteptăm să ne dea cineva, pentru că nu o să ne dea, să ne gândim ce avem noi de făcut în acest punct de vedere și cei de aici s-au gândit că un aeroport ar fi foarte util, foarte bun, foarte necesar, atât pentru cei care doresc să ne viziteze ca și turiști, ca și oameni interesați, dar și pentru mediul economic, pentru că aceste produse și activități de fabricație sau de altă natură își găsesc o soluție din acest punct de vedere. Și să sperăm că acest lucru, și nu numai să sperăm, ci să fim încrezători că se va face, pentru că sunt convins că Adi Vestea o să vă povestească despre aceste lucruri. Până una alta, o să vă spun, dincolo de cuvântul acesta introductiv, ca să nu ziceți că am trecut pe aici și am zis și eu două vorbe și nu se întâmplă nimic în Brașov, să vă spun ce înseamnă Brașovul azi, pe câteva componente care le-am structurat eu, și mă refer aici la educație,
la siguranță, performanță, și aș structura așa câteva lucruri referitor la ce înseamnă platforma electronică de management școlar în toate unitățile de învățământ din Brașov, numit catalog electronic, pe care noi din acest an îl implementăm și l-am pus în funcțiune. Această platformă modernă care se referă la evidența performanțelor elevilor, monitorizarea absențelor, comunicări, rapoarte, situații privind gestiunea burselor, a facilităților pe care noi le acordăm mediului educațional. De asemenea, m-aș referi la un sistem de supraveghere video și control acces în toate unitățile de învățământ din Brașov. Toate aceste unități sunt dotate cu sisteme anti-efracție pentru controlul accesului, în așa fel încât să avem posibilitatea să gestionăm acest fenomen care astăzi în România vedem cu toții că reprezintă o problemă foarte, foarte mare, dar nici nu facem lucrurile care sunt necesare pentru a le gestiona. Ne-am gândit că această soluție și documentația de analiză la risc la securitatea fizică reprezintă o soluție sau o măsură care poate să diminueze sau cel puțin să gestioneze aceste lucruri. Această monitorizare și intervenție la situațiile de risc din unitățile de învățământ din Brașov înseamnă că poliția locală monitorizează și intervine în caz de efracție, crearea unui dispeciarat de monitorizare a sistemelor de alarmare împotriva efracției, dotat cu tot ce înseamnă reguli și avizele necesare. Toate aceste unități sunt integrate într-un sistem de dispecializare și monitorizare care își propune să gestioneze această problemă în acest domeniu educațional. De asemenea, de curând am introdus în municipiul Brașov, pentru a fluidiza și a crea o circulație facilă în interiorul municipiului Brașov, pentru că în centrul istoric avem unități de învățământ foarte importante, foarte bune ca și calitatea învățământului la nivel național, Andrei Șaguna, Liceu, Honterus sau alte asemenea entități. Am introdus o facilitate în ce înseamnă transportul elevilor pe toată raza municipiului Brașov cu ce înseamnă transportul public, asigurat de societatea de transport public, dar pentru aceste unități de învățământ, un număr de 6500 de elevi, am creat trasee de autobuze care pleacă din terminalele de transport din marginea orașului, care colectează elevii care vin la școală în Brașov din alte localități, dar și cei care sunt în cartierele care sunt pe aceste trasee, în așa fel încât să stimulăm utilizarea transportului public. Ca părinții să nu mai vină cu mașina la școală, să-și aducă copiii cu mașina la școală, să blocheze traficul, asigurând aceste facilități pentru elevi. Poliția locală are posibilitatea să interacționeze cu elevii, pentru că discutăm aici de elevi de clasa 0, clasa 1, a 2, a 3, a 4, așa fel încât să creăm și o legătură așa interumană, și acest lucru se întâmplă deja, elevii sunt foarte familiarizați, chiar așteaptă să vină autobuzul, pentru că ajung să bată palma cu polițista, care au creat o legătură foarte bună doar în câteva zile. Deja acest lucru îl monitorizăm și s-a diminuat din punct de vedere aglomerația dimineața între orele 7:30, 8:30, 9, când este un blocaj datorită acestui lucru. Pe componenta de siguranță publică avem un sistem de supraveghere, 198 de camere pe domeniul public care monitorizează intersecții, zone publice, artere de circulație și care ne ajută foarte mult în ceea ce înseamnă intervenția la timp sau cel puțin gestionarea unor situații care sunt în timpul zilei, indiferent că discutăm de circulație sau de intervenții pe siguranță publică. De asemenea, pe mobilitate,
mai am obținut și un premiu întâi la concursul organizat de ANFP în 2016 pe ce înseamnă bune practici, inovație și calitate în sectorul public, reducerea risipei și eficientizarea cheltuirii banului public. În acest punct de vedere am făcut o prioritate din acest punct de vedere pentru că sunt convins că fiecare oraș, fiecare municipiu de talia Brașovului sau mai mare sau mai mic are această problemă astăzi și această problemă practic ne va afecta pe noi în următoarea perioadă din punct de vedere al mobilității, accesibilității. Vedem cu toții că gradul de motorizare a crescut în fiecare localitate, într-o familie nu mai este doar o mașină, sunt două, trei mașini pe familie, am făcut și un inventar pe raza municipiului Brașov să vedem câte mașini sunt în fiecare cartier care sunt pe familie, în așa fel încât să ne calculăm și să vedem care sunt necesitățile privind locurile de parcare și după aceea mobilitatea, accesibilitatea, unde pleacă, unde se duc, când se întorc, orele de vârf și așa mai departe. De tot pe componenta de siguranță publică, mobilitate și iluminat inteligent, de asemenea, sunt câteva lucruri care le-am implementat. Detecția cu senzori a pietonilor angajați în treceri, creșterea nivelului iluminatului creând un contrast pozitiv și, de asemenea, sistem de semnalizare luminoasă montat în carosabil. Telegestiunea sistemului de iluminat public, rețeaua electrică este mai mult decât un simplu mijloc de transport al electricității și, din punctul nostru de vedere, cred că trebuie să continuăm acest lucru pentru că știm cu toții, mai sunt încă în localități azi în România corpuri de iluminat care mai mult încălzesc decât iluminează și soluțiile și tehnologiile care sunt astăzi trebuie să implementate și reducem și consumul de energie, reducem și costurile, dar avem o eficiență mai mare în ceea ce înseamnă iluminatul în oraș sau în cartiere, în locurile publice. De asemenea, mai discutăm de stații de încărcare vehicule electrice. Avem un program pilot aici, în Brașov, pe care îl implementăm și vrem să extindem acest lucru, pentru că avem în derulare proceduri de achiziție pentru ce înseamnă autobuze electrice și hibrid, troleibuze. Suntem în perioada de contractare, contracte semnate. Anul viitor vin autobuzele electrice care sunt în momentul de față în producție la companiile care au câștigat licitațiile. În Polonia, troleibuzele Solaris care la fel sunt contractate. Din acest punct de vedere, la nivelul municipiului Brașov, cred că această problemă își găsește o rezolvare prin aceste achiziții care ne vor rezolva foarte mult problema din acest punct de vedere. În domeniul administrației avem câteva servicii electronice e-administrație, portal de servicii electronice, e-funcționar, servicii electronice și simplificare administrativă, dispecerat tehnic integrat, sistem de management incidente. Prima dată m-am bucurat de treaba asta și am zis că e bine, numai că toate aceste incidente le primesc eu noaptea la ora 1 pe telefon și dimineața primul lucru care îl fac, mă uit să văd ce s-a întâmplat, ce s-a raportat, ce s-a făcut și încercăm cu toți cei care sunt implicați să gestionăm aceste probleme care sunt constatate pe domeniul public. De asemenea, avem o aplicație cu poliția locală, aplicație mobilă pentru activitatea de siguranță și control la poliția locală, bancă de date geospațiale pe care la Brașov am pus-o la punct și funcționează împreună cu alte companii care sunt implicate în ce înseamnă tot ce înseamnă activitate și are legătură cu domeniul public. Asta înseamnă Brașovul azi, Brașovul mâine, așa cum v-am spus, înseamnă achiziție mijloace de transport moderne, infrastructură de garaj, pentru că dacă avem autobuze electrice, automat trebuie să avem infrastructură în ce înseamnă garajul respectiv care trebuie să aibă energia necesară, pentru că
zic unii acum, eu nu l-am întrebat pe Emil, poate o să întreb pe Boc, atunci când au pus autobuze electrice la Cluj, a picat curentul în cartier. Trebuie să vedem cum facem în așa fel încât să nu pățim treaba asta. Discutăm chiar alaltă ieri, am discutat cu președintele Consiliului Administrației al Electrica Transilvania să gândim să ne pregătim din acest punct de vedere în următoarea perioadă cu Societatea de Transport Public care va gestiona această activitate, să vedem cum facem să prevenim asemenea situații și să facem investițiile necesare. De asemenea, benzile dedicate transportului public, transportul, terminalul de transport din zona gării Brașov, construirea unei park and ride în zona Bartolomeu, unde vom construi o sală polivalentă de 12.000 de locuri și aceasta va avea dublă funcțiune și pentru activitățile publice, dar și pentru ce înseamnă translatarea din punct de vedere al celor care vin în Brașov și activitățile care le derulează în cursul zilei în oraș. Avem de asemenea o infrastructură integrată pentru cicliști, trafic pietonal, în vedere un sistem centralizat de monitorizare și control al traficului în municipiul Brașov, extinderea sistemului de management informatizat al sistemului de transport public, modernizarea și extinderea în continuare a sistemului de iluminat public și realizarea de spații multifuncționale pentru recreere și sport. Toate aceste lucruri sunt într-o anumită fază de pregătire, de contractare, de evaluare. Toate aceste lucruri care vi le-am spus acum sunt pe proceduri de finanțări accesate pe programele operaționale care sunt în momentul de față în derulare. Suntem cu toate la zi, chiar astăzi, să vină încoace, am primit iarăși un răspuns că au fost evaluate proiectele, au fost admise, înseamnă că în următoarea perioadă vom semna contractele de finanțare, care înseamnă multe milioane de euro pe care le vom primi pe aceste proiecte accesate cu bani europeni. Poate că în următorii ani, când o să mai reveniți prin Brașov sau în următoarea perioadă, o să vedeți că aceste lucruri care le-am spus astăzi se vor întâmpla. Și încă o frază și închei după aceea. Aici avem Institutul de Cercetări de la Transilvania, Universitatea Transilvania. Aici acest centru care astăzi își începe activitatea. În imediata vecinătate avem 17 hectare în continuare unde vom construi un spital regional, care astăzi este în faza elaborării de studiu de fezabilitate, iar în partea de peste ocolitoare, posibil ca într-un timp scurt să vedem cum decolează un avion sau aterizează un avion, pentru că aeroportul este peste drum preconizat a se întâmpla, a se, și se lucrează astăzi din acest punct de vedere. Iar în zonă există un plan urbanistic care se derulează acum pentru a mobila această zonă în continuare cu tot ceea ce trebuie din punct de vedere urbanistic. Închei aici, sper că nu v-am reținut prea mult, însă am ținut să vă spun aceste lucruri. Poate că pe parcursul zilei colega mea, Gabi Vlad, va detalia aceste proiecte și o să le și vedeți detaliate de către ea. Vă mulțumesc foarte mult că sunteți prezenți aici. Vă doresc să aveți o ședere plăcută la Brașov aici, să reveniți oricând cu mare plăcere, cu orice ocazie aici la Brașov, pentru că la Brașov e foarte fain. Mulțumesc!